revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre codurile vestimentare și bunul simț în ținut atunci când mergem undeva la un eveniment. Vorbim cu Aida Blizzard, consilier de imagine. Bună, Aida! Salutări! Mă bucur mult să mă aflu din nou în platoul dumneavoastră. Și eu mă bucur mult că ai venit din nou de data asta. Vorbim despre codurile vestimentare. Foarte bine! Ce înseamnă bunul simț în îmbrăcăminte, în ținută? Exact cât de dur sună, cam despre asta este vorba. Ne referim să ținem cont și de ceilalți atunci când ne ducem undeva. Așa. Atunci când nu este vorba doar despre noi. Și cum e, în general, toată lumea zice, vreau să arăt fabulos în seara asta sau la evenimentul acesta, în mod special. Măi, dacă ar spune toată lumea, ar fi bine. Asta înseamnă că ar arăta toată lumea fabulos sau măcar ar fi încercat să facă asta. Păi da, dar presupune și o doză de egoism, adică poate sunt fabuloase doar pentru mine, nu și pentru ceilalți. Da, corect, dar să vedem ce rău este atunci când venim cu atitudinea pe mine nu mă interesează. Asta doare. Deci acum noi a doua am bifate extremele. Da. De multe ori la un eveniment public sau când ne ducem undeva, se cam spune, sau așa ar fi indicat să se spună, modul în care trebuie să ne prezentăm. Adică un dress code. Da. Dacă el există și este scris pe invitație sau a fost specificat de gazdă sau s-a înțeles că este în mediul X și de obicei așa se practică, că este datoria noastră să ne cerem niște informații atunci când ne ducem undeva, obligatoriu le respectăm. Nu există, pe mine nu mă interesează și eu nu țin cont. Este urât. Este o lipsă de respect pentru gazdă, organizator și nu numai, pentru toată lumea care se află acolo. Ca să te întrerup un pic, mi s-a întâmplat de curând să merg la un concert de orgă la Sala Radio din București și m-am îmbrăcat la dress code. Surpriza mea a fost să văd că cel puțin jumătate din participanți, din cei care au fost în public ca și mine, erau mai puțin casual. Da, trist. Da, de asta am făcut și precizarea, pentru că și eu m-am trezit în postura în care să nu știu, am făcut bine, am exagerat sau... Pentru că pentru mine era o normalitate, era sala, era evenimentul și atunci pentru mine era de la sine înțeles. Pe când văzându-i pe ceilalți m-am trezit în postura în care să mă întreb dacă nu cumva eu am exagerat cu ținuta. Cât de mult se pregătesc oamenii de pe scenă pentru spectatori? Foarte mult. Oamenii ăștia petrec atâtea multe ore să repete, dar gândiți-vă și cât stau în spate, în backstage, ca să se pregătească să apară în fața oamenilor. Este normal ca la o sală de spectacol să te pregătești și tu. Onorezi până la urmă. Este o chestie de bun simț și respect față de munca lui. Categoric. Și chiar dacă programul tău a fost până târziu în ziua respectivă sau treci pe acasă un pic, schimbă-te 5 minute, pregătește-te un sfert de oră, jumătate de oră. Dacă ai mai mult timp, folosește mai mult timp. Trece viața asta pe lângă noi, toate evenimentele astea care se întâmplă și la care noi mergem. Dom'le, dar chiar nu sunt în fiecare zi. Noi mergem în fiecare zi la un spectacol? Nu mergem. Și dacă avem viața socială foarte activă, nu mergem tot timpul. Și oricum, din moment ce alegem un astfel de spectacol, îl alegem ca să primim ceva anume. Un moment de calitate. Da, noi când îl primim de calitate? Doar când ni se oferă? Nu, îl primim și atunci când noi avem deschiderea pentru asta, când ne-am pregătit pentru asta, când avem respect pentru ceea ce urmează și pentru ceea ce primim. Abia atunci luăm tot pachetul din toată chestia asta. Deci, da, n-ai făcut prea mult și ai fost dimpotrivă un exemplu. Mă bucur să aud acest lucru. Mi-aș dori ca și ceilalți oameni să se gândească așa și să știe că până la urmă așa este normal să se întâmple, tocmai pentru, cum ai spus și tu, pentru că mă disponibilizez practic, psihic, emoțional, prin îmbrăcăminte, prin comportament, să primesc un moment de calitate pe care să-l savurez. Nu este suficient că plătesc biletul. Chiar nu este.
Corect. Nu este. Și mai este ceva. În momentul în care ieșim dincolo de ușa casei, este ideea că dorim nu numai să primim, ci și să oferim și noi. Ei bine, până să înceapă spectacolul respectiv, ne întâlnim sau mergem în compania unor prieteni sau a unei rude sau cu cineva. Sau... Este foarte trist să dăm acest mesaj. Nu mi-a păsat atât de mult, nu m-am pregătit atât de mult, merg cu tine aproape că nu contează. Adică, înțelegeți unde se duce deja impactul și ăsta? indiferent cât de mult sau de des aș merge la astfel de evenimente, să nu acord importanță felului în care mă îmbrac, este practic o doză de lipsă de respect și nu o normalitate. Pentru că sunt și persoane care consideră că dacă merg în mai multe locații, asta este lumea mea, fac parte din asta, nu mai acord importanță că nu epatez. Noi nu vorbim despre extreme, vorbeam despre normalitate. Dacă ne ducem în zona de a epata... Nu vorbim despre epatare, vorbim despre bunul simț. Vorbim despre bunul simț. Deci ideea este de echilibru, de a ține cont, de a respecta și de echilibru. Dacă mergem deja și discutăm despre extrema cealaltă, în care vrem să epatăm, ce înseamnă epata de fapt? A fi contradictoriu până la urmă, scoate ochii cu ceva în limbaj comun. Contează foarte tare cine se uită și cum vede. Pentru că s-ar putea ceea ce pentru un mediu să fie aproape normal, pentru ceilalți să însemne a epata. Și atunci ținem cont de mediul de oameni în care ne ducem, nu doar de loc. Nu este ok unde vedem o gală caritabilă și vin persoanele în cauză pentru care se strâng fonduri, de exemplu, care au probleme și sunt în sală. Nu este ok acolo să strălucim și să ne ducem să epatăm, da? Dacă, în schimb, este o gală cu oameni de un anumit nivel, cu sclipire, cu strălucire, cu celebritate, de apreciere, de excelență. De excelență, în momentul în care avem toate aceste atribute, avem voie să strălucim. Și atunci nu mai epatăm, este normal să fim așa. Nu e ok să fim șterși. Deci contează foarte tare la cine ne referim și cu cine ne întâlnim. De asta spun că nu prea există a vrut să epateze decât acolo unde nu era cazul. Și se întâmplă des să nu fie cazul. Și când sunt oamenii mai în nevoi, nu este cazul, chiar dacă avem de toate. Nu e ok să te duci cu ceea ce ai tu tot pe tine sau la vedere, pentru că îl jignești pe celălalt. Este ideea de a-l ajuta, de a-l susține, de a fi, dacă poți să-i fii suport, ok, dacă nu, măcar nu jigni. Nu-l strivi pe omul ăla. Despre asta este vorba. Dacă vorbim de un nivel mediu... persoane care ar putea să aici să se simtă oarecum deranjate și să spună nu mă interesează pe mine ce cred ceilalți, eu vreau să mă îmbrac cu ce-mi permit și cu ce-mi place mie, că mie așa îmi place. Da, ajungem din nou la cu bunul simț în ținuta. Este ok. Dar mesajul respectiv nu este în regulă și a jignit, a strivit, a supărat, a lezat. Dacă asta a vrut să obțină, cu nu mă interesează, a reușit. Dar noi vorbim despre bun simț și bunul simț spune cu totul altceva. Putem să ne lăsăm bijuteriile acasă, putem să ne lăsăm cel mai puternic parfum pe care îl folosim de seară în altă parte, să fim mai modești un pic la anumite lucruri. Nu ideea de a fi cine nu suntem. Adică nu în sensul ăsta, în ideea de a nu face paradă de ele. În a fi mai simpli. De a nu ne manifesta sau exprima identitatea prin ele. Categoric. Putem fi prețioși și strălucitori prin comportamentul nostru cât de mult suntem oameni, indiferent de nivel, și fără ele. Da, absolut. Și consider că este mult mai luminoși atunci. Și mai frumoși.
Și mai frumoși pentru că suntem mai liniștiți, mai acordați la noi, mai autentici. Adică întotdeauna, știi, s-a considerat cumva partea asta de îmbrăcăminte ca fiind o modalitate prin care să impresionăm pe ceilalți sau să ne adaptăm. Pentru că multe persoane consideră trebuie să am nu știu ce haină pe mine în mod special ca să fac față la tot ce este în jurul meu. Atenție, vorbim de viață uzuală, nu de evenimente. Că la evenimente, da, există dress code care e obligatoriu să fie respectat, că ăsta e motivul pentru care mergi acolo, nu ca să te îmbraci în dress code, dar ca să fii la un anume nivel. Bun. Da. Dar mă refer la viața de zi cu zi. Și nu mă refer la companii care au automat un tip de îmbrăcăminte, că au și acolo un dress code obligatoriu. Mă refer la tot ce ține de viață, de ieșit cu prietenii, de mers, nu știu, la cinema, în mall, lucruri obișnuite, normale, la plimbare, în parc. Lucruri de bun simț, nu putem cercei foarte lungi ziua, da? Da. Moda spune că uneori putem să mai punem ceva strălucitor și ziua. E ok dacă suntem în zona asta de fashion și nu știu ce, altfel nu dă bine, nu e ok, ne plimbăm prin mall cu ștrasurile pe sacou, adică e o chestie de... Nu dă ok. Ne îmbrăcăm mult prea extravagant și atragem atenția, mergem ca pe podium și noi suntem doar la mall, adică ne ce să facem niște cumpărături. Training. În training, hai să ne amintim că totuși el este folosit doar pentru atunci când ne plimbăm în parc, ne ducem la sală, mergem la munte, ne ducem cu copilul în parc, ne jucăm, adică... Unde este necesară o ținută de sport. Exact, sau mergem în curte duminica, facem, adică o chestie în care ne-am convenit că noi toți prietenii ne îmbrăcăm sport pentru asta, facem o activitate, jucăm un badminton, nu știu, zic și eu. Adică la modul ăsta, mergem la iarbă verde. E normal să ne îmbrăcăm în sport, să ne mai punem un training sau așa. Dar altfel nu ne îmbrăcăm în training ca să ne ducem la film, că e dramă. Mai chiar dacă trainingul e un pic mai pretențios, că e la modă acum. Chiar dacă nu merge. Chiar dacă nu merge, tot nu merge, indiferent cum. Nu merge, mai ieșim și la o întâlnire cu o fată, vrem cu hanorac să o cucerim, e greu. E greu. E la modă acum foarte mult tot ce vezi pe online sau cel puțin ce văd eu pe online este plin de tricotaj de toate felurile. Rochițele de tricotaje în sezonul toamnă-iarnă este un must-have. Ține cald, are cașmir, are lână, acril sau ce texturi mai sunt angora. Corpului. Da. Este călduroasă, este foarte ok, dacă este de calitate se și păstrează foarte bine și la tricotaje trebuie să avem grijă doar la temperatura de spălare. Atunci când ne plângem că ne stricăm tricotajele, pentru că nu spălăm la temperatura care trebuie sau în maniera în care eticheta de altfel ne spune. Pentru noi ca și femei este un plus, avem un avantaj, putem folosi și genul plovăraș, da, helancă, gardigan, dar și rochile și arată foarte fain, o singură culoare, frumos, cu un dres colorat sau cu o cizmă, cu o eșarfă chic la gât, ne fac și feminine și e confortabilă și sunt smart. Nu arată încoțopenire, nu arată nici că stai nu știu cum, nici prea mult protocol, adică chiar sunt ok și aproape că se pot purta în orice moment. Adică rochia asta care de altfel poate să fie de zi, punem o cămașă cu un rever nu știu cum sau o broșă și așa și am făcut-o elegant. Că putem să o purtăm și seara dacă mergem la un restaurant sau mai știu ce. Da, e super. Cum combinăm? Tricotajele cu... Tricotajele pot fi combinate atât de bine cu office-ul, de exemplu, orice înseamnă cămașă, orice înseamnă stofă, ele merg foarte bine între ele. Tricotajul merge și cu alt tip de tricotaj, iarăși foarte bine. Tricotajul merge și cu mătase, tricotajul merge și cu partea aceea de in. Noi nu suntem în sezon, dar el merge, adică tricotajul este, în funcție de cât de gros este făcut, merge folosit aproape în orice sezon.
Super! Inclusiv vara când ochiul de tricotaj cu cât este mai larg și așa intră aerul în produs și arată foarte bine, chiar dacă este și pe un auriu și pe un argintiu sau cât mai texturat, cât mai dearnă, cât mai pufos. Da, recomand tricotajele și mai ales cele care nu sunt afectate de purtare. Sunt cele care se mai adună materialul la ele și pentru aia e o soluție, că de exemplu lâna face de obicei treaba asta. Există niște cutiuțe în comerț care toacă. Deci se trece cu cutiuța, curăță scamele. Adică nu e ok să aruncăm un plover care a costat enorm și care este foarte bun și este natural pentru că a făcut 3 scame. Și cei mai bogați oameni ai lumii au așa ceva acasă. Da, cu siguranță. Întotdeauna vedem în toate poveștile și în toate domeniile există partea de tricotaj acolo, într-o formă sau alta, în funcție de trendul care este atunci, dar întotdeauna există acolo. Categoric, și tricotajul poate fi cu o textură mai pe dedesubt, mai tare, poate fi folosit și gen sacou, da? Și cu o curea deasupra, poate fi și cardiganul acela lejer care arată bine peste rochie. Da. Însă tricotajul în general este un articol care se folosește mai mult ziua, da? Și nu pentru evenimentele de gală. Adică... Bine că ai precizat că tot apropo de bunul simț și de codurile vestimentare, este un lucru foarte important de precizat. Oricât ar fi de la modă, totuși un dress code pentru un eveniment rămâne un dress code pentru un eveniment. Tot vorbim de dress code, dar nu le menționăm. Hai să le spunem, toată lumea vorbește de parcă le știe și întotdeauna când sunt evenimente vedem că nu se respectă. Cel mai întâlnit este black tie. L-ați văzut pe invitații, toți l-am primit. Dom'le, black tie nu înseamnă toată ținuta neagră. Deci poate fi și neagră, dar nu este despre asta. În primul rând, este genul de ținută pentru femei mai relaxată. Adică este rochie, poate să fie și scurtă, poate să fie medium, poate să fie și o culoare, argintiu, auriu, un roșu, un albastru, da? Nu trebuie să fie neapărat neagră, dar poate să fie și scurtă. Adică nu ne obligă cu rochia până în pământ. Poate fi, dar nu este obligatorie. Este zona aceea elegantă, dar destul de confortabilă. Destul de confortabilă, nu exagerată. Bărbații, da? Când spunem black tie, ne gândim la papion, la sacou, este adevărat. Nu fără nasuri la vedere, o cravată, nu frac, sacou, cu revere mai lucioase, cu revere cu așa. Încălțați cum? Elegant. Da. Elegant. Deci nu sport. Deci nu sport. Deci, și vedem asta, se întâmplă des. Deci ținută elegantă, semi-lejeră, nu atât de scrobită, dar încălțăminte elegant. White. Codul white, care se întâlnește foarte rar, din păcate, este acela de bal, e acela de gală, unde bărbatul își pune obligatoriu frac, unde există neapărat vestă la costum, de preferat albă ca și cămașa, unde există acolo papion, unde există pălărie în anumite situații. Femeia neapărat are rochie până în pământ, nu-i se vede încălțămintea. Etolă, capă, mănuși, vorbim despre bijuterii. Înseamnă să mai știm să și dansăm, dacă ne îmbrăcăm așa, adică ținem cont de treburile astea. Iarăși foarte întâlnit pe invitații sau când avem întâlnirile de grup, smart casual. Ce e smart casual? Ne venim în Adidas și în sport? Sper că nu. Nu. Deci nu venim în training, nu venim neapărat în jeans, decât sunt genul de jeans care merg foarte bine cu sacou. Este ideea de a combina office-ul într-o zonă mai relaxată. Adică putem să punem ca bărbat un sacou mai colorat, o cămașă mai jucăușă sau plovăraș cu sacou și cu un pantalon care nu e neapărat atât de clasic, poate să fie semi-jeans, da? Și cu încălțăminte smart, sport. Acolo avem voie de ceva să combinăm elegant cu puțin lejer în partea de jos. Deci doar acolo avem voie. Ca femei smart casual ce înseamnă? Tot un office care este dus spre lejer relaxat. Adică nu mai stau scrobită, nu mai stau atât de... Dar tot înseamnă că ținuta este studiată și este elegantă. Cam asta.
Bun, astea sunt în mare și este foarte bine că le-ai enumerat și le-ai descris, pentru că, da, chiar este nevoie să se cunoască lucrurile acestea, pentru că mulți consideră că smart casual este doar, nu știu, un blugi cu un tricou și cu un sacou și Adidas și lucrul ăsta este ok pentru ei, chiar și la nuntă. Au! Da, știam că o să te șocheze. Dar, da, lucrurile așa se întâmplă și da, e bine să știm. Da, și e bine ca noi când organizăm ceva, mai bine să spunem. Da. Mai bine să spunem noi felul în care doresc invitații. Ne-am dorit ca invitații să vină. Este mai bine să le dăm o temă decât să nu o aibă. Da, și în plus de asta, cum spuneai și tu mai devreme, este responsabilitatea invitatului să întrebe ce ținute se așteaptă. Dacă nu este precizat, nu știu, poate s-a uitat să se precizeze sau poate s-a considerat că este de la sine înțeles, de bun simț. Totuși este bine să întrebăm, ca invitați, să întrebăm organizatorii la ce cod de ținută ne afiliem. Este cel mai sănătos, până la urmă. Corect. Mulțumesc foarte mult pentru informația, Ida. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Iată, am aflat codurile vestimentare și ce înseamnă bunul simț în ținute. Sunt convinsă că ați aflat lucruri noi pe lângă ceea ce știați deja, ceea ce nu este deloc rău și nu trebuie să ne prefacem că le știm pe toate, mai și învățăm lucruri noi, chiar dacă poate unele dintre ele ar fi trebuit să le știm deja. Important este că vrem să aflăm și important este să le și aplicăm. Vă mulțumesc și până data viitoare rămâneți în echilibru.